Această fată a luat foc încercând să își gătească singură. Erau foarte multe zile în care această familie nu avea ce mânca și din cauza datoriilor trebuiau să se mute foarte des. Tatăl copiilor nu avea un job stabil și de multe ori se comporta foarte dur cu ei. Film bazat pe povestea fetiței care a luat foc dar a crescut. Un film de dramă și o poveste de viață. Castelul de sticlă. Găsiți filmul pe Netflix, dar și online.